Biroul nu va mai fi niciodată la fel, dar asta nu înseamnă că nu va fi mai bun. Pandemia a schimbat foarte multe, a schimbat felul în care lucrăm și mai ales ne-a adus față în față cu o întrebare extrem de importantă, și anume pentru ce și mai ales cum mai mergem la birou. Sunt Răzvan Exarhu și te invit pe canalul Colliers pentru un podcast nou despre viitorul biroului. Bonjour, bine v-am găsit la o nouă ediție a podcastului Biroul Viitorului. Suntem tot în echipa Colliers și acum avem de-a face cu arhitectul. Da, e vorba de Roxana Achim, ea este Lead Architect and Senior Project Manager. Sună bine când o spui tu. No, da. Am și vocea asta care mă recomandă, plus talentul. Roxana, în afară de faptul că e arhitect, cântă și la pian. Oh, ți-ai făcut temele. Nu puteam, am stat și m-am uitat mult pe fereastra ta, da. Oh. În nopțile lungi de iarnă și de pandemie. Bun, spune că e creativă, e boemă, merge pe bicicletă foarte mult, e din Sibiu. Da, și pe schiuri. Și pe schiuri, da. Da. Și vorbește foarte repede pentru o persoană din Sibiu. Asta ar fi... Da. Cred că se și mișcă foarte repede și face foarte multe lucruri, de fapt. Chiar dacă este arhitect și pare că are un singur lucru de făcut, cred că arhitectul, nu așa, vede totul. Vede în profunzime, vede planurile, vede structurile chiar și când sunt întinse pe hârtie. Deci, practic, este un om care, deși are numai 2D în față, vede 4D, 5D și așa mai departe. Acum, noi nu știm exact încotro ne îndreptăm, ca să cităm vechiul dicton, de unde venim, dar am vrea să știm de unde venim și cum arată pentru un arhitect locul din care vine biroul, așa cum este el acum, gol și trist și cu luminile stinse. Am înțeles ce frumos ai pus acum. O să încerc să aprind lumina atunci în locul acesta. Te rog, da. întunecat și trist. Lanterna de la telefon. Așa Fă ceva. să văd. Da, să știi că îmi place foarte mult meseria pe care o fac și este una foarte complexă. Așa cum ai zis tu la început, domeniul arhitecturii este în principal un domeniu care se presupune că înțelege câte puțin, dar și în profunzime, foarte multe domenii și încearcă să creeze un tot unitar complex, un tot unitar armonios. Când vorbim despre arhitectură în general și eu am o experiență foarte variată, așa, diversificată. Am studiat și am și lucrat destul de mult în străinătate, vreo 7 ani de zile. Asta nu ți-ai făcut tema? Așa. După accent par de la noi. Da. Limba maternă e de fapt germana. Da. Din ce în ce mai complicat. Din ce în ce mai complicat. Simțeam că o să fie complicat, dar nici n-avea cum să fie simplu. Am studiat în Austria și am și lucrat acolo și pentru mine când m-am întors în țară a fost așa puțin un șoc cultural, dar în același timp cred că frumusețea pe care o avem aici în țară prin interacțiunea cu persoanele pe care le cunoaștem și pe care le întâlnim este una foarte faină și totodată experiența din străinătate mă ajută foarte mult pentru că noi avem de face cu foarte multe companii globale și cu conduceri la nivel global, cu pattern-uri de gândire care sunt deja prestabilite din afară și pe care noi încercăm să le adaptăm cumva la personalitatea și la cultura noastră locală, știi? Câte bucătării ai proiectat? Bucătării? În clădirile de birouri sau... Da. Foarte multe și foarte faine. Dar să știi că, da. Da? Da, mi se pare că este locul, e vatra unei case până la urmă și locul unde se strâng oamenii. Deci nu ești din alea. Nu. Știu la ce te referi. Moderne. În sensul ăsta. Bun, deci pentru tine umanizarea, te-am întrebat de bucătărie pentru că și mie mi se pare că da, este un fel de inimă și este locul în care oamenii se adună indiferent de generație din care fac parte în continuare și... Procesul acesta de amenajare este unul de durată, să zic așa. Mulți cred că dacă noi facem acum un concept de arhitectură, desenăm niște linii, facem niște randări frumoase, arătăm niște imagini plăcute și gata, acesta este proiectul. Cred că noi ne-am dat seama în echipa în care lucrăm și am făcut, nu știu, poate în ultimii 10 ani, undeva la 200.000 de metri pătrați de birouri în București și din care jumătate doar în ultimii 3 ani. Ceea ce arată cât de mult s-a dezvoltat și cât de multă atenție și cât se investește în partea aceasta de amenajare de birouri.
procesul, cel puțin când lucrăm cu companii mature, companii care au mai trecut odată printr-un proces de relocare și de reamenajare, cunosc că partea incipientă, premergătoare părții de proiectare este cea mai amplă, cea mai de durată și cea mai importantă. Pentru că în acea etapă tu practic definești paradigma de lucru pe care tu vrei să o aduci ca și o noutate în noul spațiu pe care tu îl creezi pentru angajații tăi și este etapa în care definești nevoile angajaților. Dar pentru a le defini trebuie întâi să studiezi și să înțelegi care sunt problemele în momentul curent. Iar noi facem tot acest proces într-un mod foarte organizat, foarte structurat și foarte aproape de om. Întrebăm angajații, avem chestionare cu ei. Ce întrebați? Întrebările sunt foarte, foarte vaste, foarte variate, astfel încât să putem să luăm pulsul, nu știu, cum se simt ei, cum se simt acum în locul în care lucrează, cum văd ei biroul viitor. Le place să lucreze mai mult colaborativ, mai mult individual, mai mult focusat, pentru a vedea puțin și care este profilul angajaților care ocupă un anumit spațiu. Fiecare companie are un alt profil de lucru, fiecare companie are o altă viziune asupra modului în care ar trebui să impulsioneze angajatul să fie mai productiv. Și atunci aspectul acesta care reprezintă aspectul uman dintr-un proiect și evident că focusul este întotdeauna și a fost și va fi și în viitor pe factorul uman, înglobează și alte lucruri precum, nu știu, partea de inovație în tehnologie, partea tehnică, microuniversul pe care tu îl creezi, spațiul efectiv care se compune și nu doar din spațiu construit, dar și din spațiu nu știu, bunăstarea acustică a unui spațiu, partea de iluminat într-un spațiu, partea de uite cum este aici foarte cald, este confortul termic al unui spațiu. Știi, toate aceste lucruri trebuie luate în considerare și întrebăm angajații cu privire la modul în care se simt ei acum în spațiul în care sunt, ce anume îi deranjează și ce vor să îmbunătățească pentru viitorul lor locșor. Ok, și privind această relație în profunzime, adică în timp, înapoi, cât de schimbată este paradigma asta în ceea ce faci tu? Companiile gândesc altfel acum sau voi ajutați companiile cu acest Office 360 să gândească altfel? De unde vine schimbarea? Noi ajutăm companiile în această schimbare. Față de biroul tradițional cu care suntem toți obișnuiți, eu zic că a mai fost deja un val de schimbare care a început acum 4-5 ani și la care noi am ajutat foarte mult. Din direcția de flexibilitate, de freedom of choice, angajatul poate să vină și să aibă mai multe tipologii de lucruri din care poate să aleagă de unde să-și desfășoare activitatea. Exista o anumită reticență, să zic așa, cu privire la îmbrățișarea acestei schimbări anterior COVID, mai ales cu precădere privind îmbrățișarea ideii de work from home, de lucru de acasă. Dacă înainte de pandemie era cumva această reținere, acum cred că ne-a ajutat tot ce s-a întâmplat și va deveni o normalitate. Numai că trebuie să avem grijă acum ca această normalitate să fie una, zic eu, firească și echilibrată. Adică, uite, avem companii cu care avem mai multe lucrări acum de amenajare în derulare și discutăm cu conducerea acelor companii care în mod periodic întreabă angajații prin chestionare și au pulsul să vadă cum simt ei lucrul de acasă versus lucrul de la birou. Și sunt anumite departamente în cadrul unor companii care ar putea să lucreze în exclusivitate de acasă. Dar atunci devine un challenge pentru angajator pentru că se pierde complet ideea de identitate și de comunitate și de apartenență la o cultură a unei companii. Și atunci poate să fie un challenge acest lucru. Da, poți să lucrezi exclusiv de acasă, dar în acest context, modul în care se va schimba amenajarea unui birou, cred că post-pandemic, noi îl vedem ca fiind mai mult spre un spațiu tip hub, tip ceva un catalizator care să se focuseze pe partea de comunicare, pe partea de colaborare, unde să vină oamenii și să socializeze și să întărească ideea aceasta de apartenență la o organizație, la o comunitate, la o cultură, știm? Da. Hai să vedem care ar fi
modificările principale, hai să le luăm pe cele în bine, din ultimii 10 ani, atunci când vine vorba despre proiectarea unui birou. Ce au primit? Îmi închipui că, până la urmă, și voi testați, nu? Voi, designerii, testați noi obișnuințe sau noi direcții în care oamenii ar putea regăsi confortul la lucru. Sunt mai degrabă sugestii, pentru că ele trebuie inventate și oamenii trebuie să învețe să le folosească. Da. Nu știu, telefoanele mobile, toate lucrurile astea care acum ni se par foarte familiare, erau extrem de dubioase acum niște ani. Da. Acum, evident, nu ne mai gândim la asta. La fel trebuie să fie și aici, nu? Și această atmosferă de hub care contrazice, până la urmă, tot ce știm noi despre lume și viață, open space-urile în care trăim, toate lucrurile astea vin peste noi și uneori ne debusolează, alteori ne plac direct. Hai să vedem care ar fi 2 schimbări majore care ți se par de pus în cărțile de istorie despre spațiile de business. Categoric este partea aceasta de flexibilitate și de colaborare, dar în același timp eu zic că în orice facem și dintotdeauna a fost acest lucru și orice schimbare trebuie să găsească un echilibru, știi? Nu cred că aș putea să denumesc acum 2 schimbări majore care sunt... Da, flexibilitatea eu cred că este deja și exista și înainte, doar că acum modul în care ea este percepută este unul diferit. Partea de tehnologie, iarăși, într-un birou este un trend care a început timid și care cred că acum, după pandemie, va crește semnificativ pentru că oamenii o să vrea să elimine cumva toată... cum se spune, când intri într-un spațiu, tot ce înseamnă non-tactilul, să zic, știi? Nu vrei să mai atingi anumite lucruri, vrei să se întâmple lucrurile automat, vrei să vii într-o încăpere și să ți se citească poate gândurile din ochi, vrei să simtă, adică să devină un dialog așa cu spațiul pe care tu îl ocupi, știi? Și dialogul, iar spațiul interacționează cu tine într-un mod pe care tu nici măcar nu-l percepi. Și cred că aici se va ajunge în viitor. Cred că aici se va tinde la o clădire mult mai inteligentă, mult mai smart, o clădire care să vină cumva în întâmpinarea nevoilor noastre, știi? Ne dezumanizează chestia asta? Nu, deloc. Eu nu văd acest lucru, din contră. Cred că ajută la procesul de creativitate și exact la scopul care până la urmă l-au toate aceste schimbări, acela de a genera productivitate, spontaneitate și de unde vine și partea aceasta de creativitate. Bun, și e valabil și pentru doamnele de la financiar, care general au biroul lor, dosarele lor, ficusul lor, mă rog, ficusul e o obsesie și, scuză-mă, ai fi surprins. E un simbol. Da, nu ai fi surprins cât de că acele persoane care se arată inițial a fi cele mai reticente la schimbare sunt de regulă cele care îmbrățișează cel mai călduros schimbarea ulterior. De ce? Pentru că ea aduce confort, simplitate? Le aduce confort, le aduce simplitate, le aduce ceva nou, știi? Până când nu te confrunți cu schimbarea, ți-e greu să o accepți, știi? Pentru că așa vine, e vorba de reticență la nou și de frică, să zic așa, într-o oarecare măsură. Noi îndreptăm și ajutăm companiile să fie mai curajoase și să fie încrezătoare că toată această schimbare se face printr-un proces studiat și se monitorizează chiar și după. Monitorizatul poate e un cuvânt foarte greu, așa, știi, și pare puțin constrânge, dar e foarte important să o faci studiat. Când lucrezi cu companii, nu știu, de 1000 de persoane, cum poți tu, ca și arhitect, să înțelegi nevoile fiecarei persoane în parte? Nu ai cum. Trebuie să o faci într-un proces structurat, da? Tu iei informațiile, le modulezi, le interpretezi, le analizezi. Dar mai departe vine și componenta de business pe care o are acea companie, da? Pe lângă factorul uman. Vine componenta financiară, vine constrângerea dată de clădirea în care te muți, pentru că fiecare clădire pe care noi o ocupăm cu diverse amenajări are diferite, e ca un canvas, e ca o scenă goală pe care noi o primim. Și acea scenă goală vine cu diverse, cu niște dotări de bază, da? Și noi încercăm să le luăm și să le modulăm pe nevoile pe care le are o companie. Da? Dar e vorba de productivitate versus confort?
personal? Adică ce cântărește mai mult? Eu îmi imaginez, nu știu, mă gândesc la o bucătărie. E un loc care Aici mie ai îmi cu place. bucătăriile. Da, și o bucătărie de restaurant ar trebui să creeze fluxuri circulare, astfel încât oamenii să se miște cât mai puțin ca să își poată face treaba repede și bine. Da. Sunt niște cercuri pe care le descriu și dacă te uiți la ei, pare că toată lumea într-o bucătărie bine organizată dansează. Și mișcările sunt simetrice aproape. E ca un balet. E foarte interesant ce se întâmplă. Ei, aici mă gândesc la tine, proiectezi un birou, afli de la resurse umane ce drumuri fac cei care stau în acel spațiu, care sunt traseele lor, că fiecare are câte ceva de făcut, când se ridică, unde se ridică. Faci lucrurile astea, te duci într-un birou gol, te așezi și devii persoana care lucrează acolo zi de zi? Sau cum faci? Adică inputul tău personal, prezența ta în spațiile pe care le desenezi, trece de hârtie, nu? Trece de hârtie. Asta ziceam, că înainte de a începe efectiv partea de propriu-zisă de proiectare, tu ai toate aceste interacțiuni prin care înțelegi proximitatea interdepartamentală, înțelegi cum funcționează fluxul de funcționare între departamente, înțelegi profilele de lucrare a fiecărei persoane în parte din cadrul unui departament. Unii oameni preferă să lucreze dinamic, alții vorbesc foarte mult la telefon, alții lucrează mai mult focusat. Nu știu, doamnele de la contabilitate, într-adevăr, au o altă tipologie de lucru și atunci spațiile pe care noi le creionăm trebuie să vină să complementeze fiecare din aceste activități pe care le are fiecare individ în parte dintr-o companie. Nu facem ceva, din nou, în fiecare companie în parte, aceste tipologii au o anumite pondere. Practic, toate aceste lucruri, ele sunt luate, sunt studiate și mai departe, abia după ce avem toate cerințele puse la oaltă, venim cu componenta frumoasă, cu componenta de atmosferă, cu componenta. Deci după ce terminăm cu partea spațială, cu fluxurile spațiale, cu fluxurile interfuncționale, da? Vine partea de creativitate sau de frumos cu care asociază de regulă oamenii arhitectul. Este după un îndelung proces de studiu și de înțelegere a factorului uman și a modului în care el interacționează cu ceilalți colegi ai săi într-un spațiu de birou. Pare foarte simplu ce spui. Asta e partea frumoasă și stranie, de fapt. Da. De fapt, cu câți oameni vorbești când ai de face cu un astfel de proiect? Direct sau indirect? Păi, dacă ar fi la capătul proiectului să faci o listă, câți... Ai o pagină, 2 pagini, un dosarel? Inputul pe care noi îl luăm este de la fiecare angajat în parte. Doar că acest input nu îl luăm noi direct, adică nu stăm și discutăm cu fiecare. Da, dar noi prelucrăm inputul, vocea fiecărui angajat în parte. Și cred că acest aspect este foarte important, care arată cât de mult se focusează conducerea unei companii pe fiecare om pe care îl are în companie și face parte din echipa sa. Echipele de proiect variază în funcție de proiect, de mărimea proiectului și de mărimea unei companii. Uite, spre exemplu, cu colegii de aici de la ING, din partea clientului, din partea ING, am avut de-a face cu 10-15 persoane într-un mod constant. Echipa de proiect, board-ul, există și reprezentanții ai angajaților în astfel de proiecte foarte mari care se derulează și în care coagularea unei teme poate să dureze chiar 2 ani de zile, a durat în cazul de față, până când s-a creionat tema de proiectare. Sunt sindicate pe design, pe amenajare interioară, pe ficuri, pe cactus, pe... Da, pe copii, ce facem cu copii când venim la serviciu, Deci, dă-mi și mie. Eu mi-închipui că în meseria asta a voastră, sigur, s-a și construit, dar s-a făcut și greșeli. Sau invers. S-a făcut și greșeli, dar s-a și construit în meseria asta. Bun. Sigur că sunt niște lucruri pe care le vezi revoluționar și te gândești că oamenii ar trebui să le adopte, după aceea se dovedesc niște idei nu neapărat funcționale sau potrivite cu firea omului, nu știu, cu locul, momentul, lumina și așa mai departe. Bun, care este un exemplu din ăsta, practic, precis, un story, da? În care te-ai ciocnit de un feedback de la cineva, cum ai spus, cu copii sau o chestie din asta, la care nu te-ai fi gândit și care a devenit poate normă după aceea. Ai pus-o deoparte pe o listă și o aplici de acum înainte. Există așa ceva? Ai? Aoleu, nu știu de unde să încep, nu știu ce să zic mai întâi. Adică e vorba de o interacțiune, de o idee care vine spontan,
în urma unui răspuns la o astfel de întrebare seacă într-un chestionar. Cred că cele mai... Știi că atunci când, nu știu, interacționezi cu un copil și te încuie câteodată cu o întrebare... Așa zilnic cred că am tot felul de situații de genul acesta, de asta nici nu știu pe care să o abordez mai întâi, dar cred că întrebările care ar fi interesante, sau, mă rog, sunt interesante și cred că vor reprezenta o evoluție pe viitor, mai ales acum post-pandemie, sunt toate aceste întrebări: cum circulă aerul? Cum respir, dar eu dacă sunt într-o clădire perfect hermetică, respir aer proaspăt? Adică sunt niște întrebări complet firești, numai că oamenii cumva se blochează efectiv la spațiul construit și nu poate să vadă dincolo mai departe de ceea ce este vizibil imediat, adică toată tehnologia din spatele tavanului, toată tehnologia din tavan, lucrurile care nu se văd și lucrurile care duc la confortul unui spațiu, știi? Cine schimbă filtrele? Cine schimbă filtrele? Dar cum circulă sunetul în acest spațiu open space în care eu trebuie să lucrez? De ce, nu știu, care este nivelul de acusticitate într-un spațiu? Tot felul de întrebări din acestea de detaliu care sunt esențiale, dar câteodată, nu știu, se ajunge la niște extreme incredibile din unde se presupune că noi trebuie să știm efectiv microtehnologie ca să putem să răspundem la fiecare detaliu care apare. Da, nu aveți și hater? Aveți întâmpinați același tip de opoziție? Eu, de exemplu, aș fi hater șef. Dacă ar fi să mă pui să lucrez într-un open space, mie nu mi se potrivește. Și pentru tine avem și pentru tine o soluție. Pentru fiecare hater avem câte o soluție. Ce soluție ați avea pentru mine, doamna arhitect? Deci, ce-mi recomandați? Pentru tine avem niște separeuri unde poți să lucrezi individual, să faci yoga, să meditezi. Ce înseamnă separeuri? Din alea așa? De ce dimensiune vrei tu? Avem pe toate mărimile și pe toate gusturile. Deci, tocmai aici, cred că ca să venim în întâmpinarea tuturor personalităților și tuturor haterilor și tuturor loverilor de birouri, avem de toate. Deci, de la spații deschise colaborative la spații închise colaborative, de la spații de yoga, de la spații de făcut sport, de la absolut orice. Totul e să lucrezi în compania potrivită. Am da, mai impresia. trebuie să și lucrezi, într-adevăr. Dar... Și să ai servici, da, cum se spune. Da. Să vrei să vii la serviciu, acum nu mai vrea nimeni să vină, da. Înțeleg că nu se aplică neapărat pentru șomer, ce spui tu. E și chestia asta, dar pe bune asta cu open space-ul, care e ideea care a simplificat construcțiile, pentru că nu e așa, nu mai dăm bani pe pereți. Dai bani pe altele. Se potrivește cu specia umană? Ai putea lucra așa? Tu lucrezi așa? Da, eu am avut și eu o reticență, îți spun sincer, știi, la toată schimbarea asta, dar... știi cum e, te obișnuiești și pe măsură ce te obișnuiești începe să-ți placă din ce în ce mai mult și îți dai seama că de fapt... Nici n-ai de ales, da. Nu, e... Nu e o dictatură a arhitecților, totuși, nu se pare că suntem aici? Nu este o dictatură, eu cred că este o schimbare firească, noi suntem doar cei care vă deschidem ochii și vă arătăm direcția, adică... Dar cu forța, așa? Adică, nu, deloc. Să ne lăsați fără ficuri. Să știi că arhitectura biofilică este o parte integrantă din... Biofilică? Plantele într-un spațiu sunt de... Nu lipsesc. Deci ficusul se transformă într-un ficus mai mare. Ca să nu se fure, nu? Da, sunt postere cu ficuși, de fapt, nu, dar seamănă cu plantele naturale. Simular 3D. Simular 3D. Nu, sunt... Să vedem, ce plante crezi că vor cuceri viitorul birourilor? Ficușii mai au vreo șansă? Ficușii sunt foarte... sunt acolo, în linia întâi. Mici, mari? Mici, mari, de toate dimensiunile și rudele acestora. Cam ce ai recomanda? Îți place Feng Shui? Feng Shui? Da. Îmi place cum sună, da. Folosești Feng Shui-ul? Feng Shui-ul? Da. Fântânița are și ai zice să știi că într-un spațiu de birou ce mi se pare mie că lipsește acum este animalul. Dar nu mă refer la animalul uneori nu lipsește. Uneori nu lipsește, eram sigură că o să spui lucrul acesta. N-ai cum. Nu, da, uite, de exemplu, la NN am văzut o țestoasă. Păi, deci, crede-mă, când vezi un animal într-un spațiu care este atât de tehnologizat, atât de... E un spațiu de birouri până la urmă. Ok, ai plante, ai ficusul, ai cana cu ceai aburim pe masă, dar totuși când mai vrei să pui și mâna pe pisică, pe unde... Nu am văzut animale în spațiile de birouri. În afară de țestoase și peștișori, care săraci sunt foarte timizi acolo. Nu lasă păr, poate de asta. Poate și de asta,
da. Dar ajută foarte mult la crearea unui spațiu și a-l face cât mai uman. Uite ce e fain, de exemplu, la noi acum, neavând la spațiile acestea care sunt perfect hermetice și toată frica oamenilor, aoleu, mă bagi într-o cutie de sticlă și eu nu am niciun fel de fereastră către exterior. Ce fac? Panică. Și eu cred că acum, de exemplu, uite, proprietarii de clădiri au marele avantaj că pot să facă și să dezvolte cumva spațiile de parter și spațiile imediat înconjurătoare, spațiile verzi în jurul clădirilor de birouri, ca niște extensii ale acestor spații de lucru pe care noi ne focusăm foarte mult cu partea de amenajare. Și în felul acesta tu poți să vii la birou și ok, acasă stai într-un apartament, poate ai sau poate nu ai balcon, poate ai posibilitatea să mergi într-o grădină, dar uite, vii la birou și ai posibilitatea să lucrezi din curtea clădirii de birouri, într-un spațiu fain amenajat, știi? Toată ideea asta de comunitate, eu zic că ar trebui să fie adoptată nu doar de către noi, pentru că, ok, schimbarea vine din interior, știi, dar tot contextul trebuie privit ca atare și toată lumea trebuie să meargă în aceeași direcție. Nu trebuie, dar ar putea. Nu vreau să zic trebuie, nu impun nimic, am spus, dar rectific, ar trebui. Da. Ești un dictator de bună credință, îmi place cum gândești. Da. Da. E bine așa. Noi, să știi, doar ascultăm și facem ce ne spun oamenii, ceea ce vor ei. Noi doar interpretăm nevoile oamenilor. Ai putea să lucrezi cu un coleg ca mine? Să împărțim același birou, să ne despartă așa un paravan mic? Nici nu aș vrea să ne despartă un fileu de ping-pong? N-ai vrea să ne despartă? Răspuns corect, mulțumesc. Da. Bine. Da, e bine până aici. Da. Deci viitorul birourilor sună bine. Stai, mai o întrebare. Românii sunt diferiți pentru că ai spus că ai lucrat multă vreme în Austria, o țară în care se vorbește foarte prost românește. În continuare? Da. Suntem speciali, în vreun fel? Suntem mult mai speciali decât străinii, da. Noi cred că suntem cele mai speciale persoane din Europa, categoric. În clădirile astea trage curentul sau nu, spunem? Întotdeauna trage curentul. Și atunci când nu trage curentul, trage curentul. Deci dacă am învățat ceva este că întotdeauna trage curentul, indiferent. Și dacă nu e pornit aerul condiționat, tot trage curentul. Bun. Și de ce mai suntem noi speciali? Hai să vedem un punct pozitiv, un punct negativ. Cred că pentru că am fost cumva privați de tot ce se întâmpla în Occident înaintea erei noastre și înainte ca noi să ne bucurăm de toate lucrurile faine din afară, cumva trăim așa, știi, cu nevoia de o schimbare absolută, de nevoia de nou tot timpul și din mentalitatea asta care îmbrățișează repede noul vin foarte multe schimbări faine și mi se pare că noi de aici din țară suntem de multe ori promotorii unor schimbări care sunt adoptate chiar și la nivel global sau de către companii se întâmplă aici, la nivel global și sunt preluate de companiile respective și în alte țări din afară. Și cred că asta vine pe fondul unui drive foarte fain pe care noi îl avem, să schimbăm, să inovăm, să fim acolo, să recuperăm timpul pe care nu l-am avut, știi? Și asta am observat-o doar aici, să știm. Da. Mă așteptam să spui ceva drăguț. Adică, E bine. Adică e o veste bună pentru chiar e bine, chiar e de bine. Afară am observat cumva că oamenii sunt mult mai mulțumiți cu ceea ce au și atunci mult mai așezați, au o viață mult mai liniștită, mult mai echilibrată și da, și acolo cumva acest lucru duce atunci la focusul pe calitate, dar pe calitate privită dintr-o profunzime foarte studiată, știi? Adică, ok, vrem să facem un spațiu wow, open space, facem studii de acustică în open space. Nu știu dacă noi avem specialiști aici în țară, de fapt știu, dar mă fac că nu știu, pe partea aceasta de exemplu, de acustică într-un open space. Este un lucru foarte interesant, sunt programe care poate să simuleze în detaliu acest lucru și poți într-adevăr să faci studii și să ajungi la un spațiu perfect open space care să funcționeze din absolut toate punctele de vedere, și acustic, și iluminat, și termic, din toate punctele de vedere care creează microclimatul, știi? E o catedrală, aș zice. Să știm. Să știi, dar gândește-te că astea sunt niște catedrale verticale, în niște zone din astea urbane extrem de dense, care pe un lot de pământ limitat urban, știi? Și aici oricum sunt mai multe probleme care ar trebui privite cumva și de la macro-level la micro-level. Ok, acum am vorbit despre micro-level, dar la nivel de comunitate, la nivel de dezvoltator care vine și alege, ok, vreau să construiesc aici, stai că vreau să construiesc mult, știi? Cum fac? Mă duc în sus, că n-am unde să mă duc. Acum deja se discută despre
După pandemie deja se discută de ground scraper și nu se mai discută de skyscraper. Mai aproape de natură, mai aproape de sol, mai aproape de copaci, știi? Și cred că tendința este de a umaniza, într-adevăr, cum ai spus tu, cât mai mult, dar să știi că tehnologia ajută la înțelegerea și la comunicarea cu spațiul construit. Intri într-un spațiu, ai vizibilitate asupra parametrilor care dau calitate spațiului. Pandemia cumva ne-a trezit la realitate, adică vorbim despre o fragilitate a sănătății pe care poate înainte nu percepeam, știi? Da, ok, mă duc la birou. Ok, am un birou, e fain, e luminat, am lumină, pot să aprind lumina, știi? Dar acum deja se vorbește cât de intensă e lumina. E suficient lumina pentru mine? Poate eu sunt mai orb, poate eu văd mai bine, poate la mine se reflectă în ochelari, știi? Și atunci deja personalizarea pe fiecare om în parte nu poți să o faci decât printr-o tehnologizare a spațiului de birouri și a tuturor lucrurilor care îl formează, știi? Intri acolo, ai o tabletă, nu cred că ajungem chiar să-ți încălzești locul de la birou, scaunul, dar măcar poți să controlezi tot ce e în jurul tău, știi? Deci pentru tine viitorul biroului există și biroul va semăna cu câtva cu ceea ce avem acum? Poate doar oamenii să fie ceva mai buni, mai eficienți, mai colaborativi, a? Oamenii sunt deja, unii nu știu că sunt, dar descoperă și ajutăm să descopere și cred că spațiile pe care noi le creăm îi îndeamnă să fie mai curajoși. Da. Ok, să fie cât mai mult 360 și, adică să facă frumos 360 și la an. Dialogul e cel mai important. Dialogul, colaborarea și deschiderea spre lucruri faine și lucruri noi. Și numai noi putem să promovăm schimbarea, doar noi. Da, așa zic și eu. E foarte bine. Îți mulțumesc. Ți-am mersi. Și multe proiecte frumoase în continuare. Mulțumesc frumos. Și ție. Și să nu mai pleci afară. Rămâi aici. Nu, pe de-aia m-am întors. Da? Bun. Perfect. E foarte bine așa. Da. Rămâi aici. Bun. Rămâneți și voi cu noi. Vă mulțumim foarte mult. Sper că v-a plăcut dialogul ăsta și acum toți o să vă apucați de arhitectură, de design, de 360. O să faceți numai 360-uri. Ceea ce vă doresc în continuare și Colia să face asta într-un chip natural, fără niciun efort, fără un pic de transpirație. Urmăriți și celelalte episoade ale podcastului, dacă v-a plăcut ăsta, așa că subscribe, share, știți ce aveți de făcut. Vă mulțumesc și ne vedem și data viitoare.